Închide patul și țin cu a mea. Patul tău văd că nu se uită niciunul. Bună! Ia uite cu lucrările pe aici. Pe București. Ia uite-l și pe Maricica. Maricela alu Neluș. Ia ce faci Marcela alu Neluș? Decofrează și cofrează. Cu cheia mai pomeni să tai sârma. Lasă-o în pula mea, tama șanterul. Nu e o sârmă, mă? O de-asta, mă, un patent. Ia vezi, mă, că strigă în ea. Ia, Sorin, țin telefonul, că am treabă, trebuie să întind folia. Hai bine, hai că trebuie să ne apucăm să punem folia. Hai intrat, mă. Ce zice? Zice că e foame. Da. Dar închide live-ul ăla, mă. Hai, mă, dă ciocanul ăla odată că m-a trimis aici în pula mea să-ți pe bloc, să stau să îngheț de fric sau ce dracu fac. Filmează-l un pic pe Nero. E da, pe Nero, ia uite unde suntem. La Mehedinți. Palerto. Ne mai trebuie și nouă pe București. Dombru, mai aduci ciocanul? Stai că cred că e la fabrică, l aduce, mă. E așa zic, exact așa cum spuneam. Uite-l și pe Paricel. Marcel doar la bască, este el pe bucureșteanu, este. Mănânc el pateu dimineața la 12 și seara și o leacă de șuncă din aia sărată. Mănâncă, ce mai vrei? Păi da, decât atâta șuncă sărată. Ori aici, ori la turnul Severin. Noi suntem învățați cu sărăturile. Hai, mă aduci, mă, ce dracu faci un mâncață? Mă, Janzeu, mă, mă, Janzeu, mă. Mă, Janzeu, mă, băiatule, mă. Mă, Janzeu, mă. Hai, Marcele, hai, Marcele, hai. Hai, intra și la mine, bă, 5 și am niște. Foile, mă, ai zis să aducă foile, mă, că începi dracule vântul și nu mai poți să mai ba folia asta aici sus. Hai, salut. Petricuță, lui mamaia, nu vii și tu pe aici, bă, la muncă. Pe șantier. Pe șanterul ăsta, că ăsta e șanterul cu n-are bani, dar ne dă de lucru zi de zi. Ia, trebuie să faci, mă, acoperișul ăsta, Petricuță. Au ce aici, papic, de-a lui tăi mereu, măiculiț. Uita, Marcel. Să fii nica Maricel. Băi, Maricele, mă, mai aduce ăla cu ili, mă. Mai aduce, mă, cu ili, băietul ăla. Da, mă, dă-o, dracule, folia sulea asta. Te doare capul ce folia a luat ăsta, mai vrea să pui și linda. Mai bine punea dracu țiglă de aia după WC-ul. A, bine că avem la WC-ul, Linda. Bă, dar și... Ia uite și WC-ul are Linda, roi, omule. Ce să le mai zici, mă? Asta urci, mă, acolo,